Ultima noapte a anului 1985 a fost cu zăpadă moale și apoasă. Aici voi încheia însemnările acestui an. A fost un an rău. Lipsuri au fost multe și nejustificate, cum ar fi lipsa pilelor pentru freze, lipsa de încălțăminte serioasă pentru poporul muncitor. Aveam însă încălțăminte din temirce, dar cel mai ieșit din comun este că anul ăsta au lipsit creioanele pentru școlari. Așa că ne putem închipui în ce hal am ajuns cu lăudata noastră industrie. La 26 de ani de la prăbușirea cortinei de fier, încă mai persistă în anumite cercuri o viziune roz, edulcorată asupra trecutului. Nu cred că putem învinui pe nimeni pentru asta. Nimănui nu-i plăcea zidul, dar trecerea lui devenea un scop în sine, era personificarea libertății. Nimănui nu-i plăcea viața grea, înglodată în lipsuri, dar supraviețuirea în aceste condiții devenea un mod de existență. Abia acum îmi dau seama că, de fapt, eu nu militez pentru nimic altceva decât pentru dreptul copiilor mei de a spune nu, pentru dreptul fiecăruia de a fi ceea ce își dorește să fie, pentru dreptul meu de a nu uita trecutul, pentru dreptul nostru la memorie. Cu murit oameni